Ți s-a întâmplat vreodată să pui un meci, apoi să vezi cum cota scade brusc și să crezi că este un pont beton și până la urmă să dovedească că totuși este țeapă? Adevărul dur. Cotele nu reflectă probabilitățile reale și sunt manipulate de casele de pariuri pentru a-ți lua banii. Aici intervine conceptul care îți poate schimba jocul pentru totdeauna. Marginile. Marja de profit. Știu, vorbesc mult despre ea, dar este elementul cheie din pariuri și văd că atât de mulți oameni o ignoră. Ce este marja bookmakerului? Este profitul ascuns al casei de pariuri, calculat în cote, inclus în cote. Exemplu simplu, cel cu moneda. O monedă aruncată în aer are două rezultate posibile. Cap și cajură, fiecare cu probabilitate reală de 50% să iasă. Cota corectă ar trebui să fie 2. 2 pentru cap, 2 pentru pajură. Bookmakerul o să-ți ofere 1,90, 1,90 sau mai puțin. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tu pariezi crezând că ai șanse 50%, dar matematic ai șanse reale doar 48% să câștigi. Diferența intră în buzunarul casei. Marja medie, și ascultă chestiile astea, marja medie pe fotbal e de 5-8%. La tenis 70%, iar pe binetele combinate ajunge și depășește lejer 30%. Ține cont de asta, matematica este împotriva ta. Cum poți să schimbi jocul? Nu mai paria pe cotele mici, sigur câștigătoare, pentru că acolo este marja cea mai mare. Casele știu că acolo joacă oamenii și acolo bagă cel mai mult. Caută value betting-uri, acolo unde probabilitatea reală este mai mare decât probabilitatea spusă de cotă. Și folosește unelte de analiză. Altfel joci orb și casele te mănâncă de viu. Până nu înțelegi cum funcționează marjele și cum să le întorci în favoarea ta, vei rămâne mereu în rândul celor 95% dintre pariuri care pierd. Adevăratul pont nu este în echipa pe care pariezi. Adevăratul pont este în matematica din spatele cotelor.